În luna februarie anului 2012, o echipă româno-canadiană de geologi urmărea rămășițele filonului de aur la una dintre galeriile săpate de agatărși în urmă cu 5500 de ani la Roșia Montană. Atunci echipa a făcut din întâmplare o descoperire colosală, ce ar fi putut modifica istoria omenirii dacă s-ar fi făcut publică. Geologii români și canadieni au descoperit la baza galeriei capătul dreptunghiular al unei lespezi aurii care nu părea a fi o rocă naturală. După prelevarea unei mostre, rezultatele de laborator au arătat că era vorba despre o piatră compozită, obținută după o tehnologie imposibil de reprodus în condițiile științei actuale, compusă din 15% praf de granit, 30% wolfram și 55% pulbere de aur de 50 de carate. Ceea ce șochează și mai tare este locul unde a fost făcută această descoperire uluitoare. Lespedea a fost găsită în galeria hiperboreană, aflată pe Valea Cornei, sub satul Corna de la Roșia Montană. Acest loc a fost cercetat în urmă cu 38 de ani, iar datorită uluitoarelor descoperiri arheologice și antropologice, practic de neconceput pentru acea vreme, ea a fost închisă și apoi sigilată la comanda securității. Lespedea, care era perfect șlefuită, avea o lungime de 12 metri, o lățime de 6 metri și o înălțime de 3 metri, cântărind cu aproximație 1700 de tone, cu 100 de tone mai mult decât lespedea descoperită la Baalbek, numai aurul conținut în ea reprezentând circa 900 de tone, de aproape 300 de ori mai mult decât s-ar fi putut obține prin reciclarea integrală timp de 20 de ani a haldelor de steril depozitat de milenii la Roșia Montană în urma exploatărilor aurifere și de 150 de ori mai mult decât tot aurul extras de la suprafață și din toate galeriile, de daci, apoi de romani, apoi de austro-ungari și de români la un loc. Piatra compozită a fost descoperită în aceeași galerie în care în anul 1976 s-a descoperit un schelet gigant de om. Din această cauză, locul situat pe Valea Cornei, sub satul Cornea de la Roșia Montană, a fost numit Galeria Hiperboreană. În aprilie 2012, în timpul discuțiilor purtate cu ușile închise la Ministerul Minelor, Petrolului și Geologiei, canadienii au cerut ca această descoperire să nu fie făcută publică, iar galeria să fie închisă urgent. Românii au fost de acord cu păstrarea secretului, însă au insistat să continue cercetările și să trimită acolo o echipă de arheologi. Zona a fost închisă imediat cu sârmă ghimpată și pusă sub pază. De la începutul lunii mai până pe 23 iunie s-au derulat în secret săpăturile în jurul lespezii. Într-un final, lespedea a fost segmentată în 80 de calupuri egale, încărcată în containere și transportată noaptea sub escortă militară spre o destinație necunoscută. Din anumite informații, reiese că fragmentele au ajuns la combinatul siderurgic din Galați, unde au fost topite și transformate în lingouri de aur și wolfram, despre care nu se știe unde au fost depozitate.